Itsy Radio pentru copii și părinți isteți te invită la Meditații pentru părinți. În primul rând, aș vrea să atrag atenția asupra faptului că neascultător este o etichetă. Și întotdeauna încerc să atrag atenția părinților în legătură cu faptul că o etichetare este un limbaj mort. În momentul în care îi pun copilului meu o etichetă ca neascultător sau chiar cu minte, da, nu încurajez prin niciun fel o schimbare. Așadar, propun, în cazul în care există lucruri pe care copilul le face și care nu sunt în acord cu valorile dumneavoastră ca părinți, să exprimați acest lucru într-un alt fel, într-un limbaj mult mai dinamic, care se arate clar copilului ce anume se întâmplă în dumneavoastră ca părinți, ce anume nu este în acord cu valorile dumneavoastră. Așadar, metoda pe care eu o predau și care se numește comunicare non-violentă, propune ca în primul rând să îl ajut pe copilul meu printr-o observație. Și anume, în loc să-i pun o etichetă de neascultător, să spun pur și simplu care anume a fost comportamentul lui care nu a fost în acord cu valorile mele. De exemplu, în dimineața asta te-am rugat să-ți pui cărțile la loc și le văd încă împrăștiate în cameră. Apoi am posibilitatea să exprim care sunt sentimentele mele în legătură cu ceea ce văd. Mă simt descumpănită, mă simt descurajată, mă simt dezamăgită. Și un al treilea pas ar fi acela de a îi spune copilului meu ceva mai profund despre ceea ce simt eu, și anume care sunt nevoile mele în momentul ăsta. Aș avea nevoie de cooperare din partea ta. Aș avea nevoie de sprijin. Aș avea nevoie să văd că casa noastră este în armonie și este curată. În momentul în care îi vorbesc copilului despre mine în acest fel, fără să blamez comportamentul lui, este mult mai probabil ca el să devină mai cooperant. Este foarte important ca părinte să-i acordăm copilului nostru încredere și să-i acordăm și ascultare de care el are nevoie. În momentul în care l-am rugat să facă ceva și nu a făcut, trebuie să fiu conștient și de faptul că la baza comportamentului lui se află anumite nevoi pe care încearcă să le împlinească. Care sunt aceste nevoi? Odată ce un copil se simte acceptat, înțeles, ascultat, este mult mai cooperant și mult mai dornic să-mi facă pe plac. Itsy Radio pentru copii și părinți isteți ți-a prezentat Meditații pentru părinți.